La un pas de catastrofă pe Dunăre, două nave de mare tonaj, una dintre ele încărcată cu mii de tone de motorină, s-au ciocnit astăzi pe brațul Sulina. Piloții au făcut manevre disperate, dar nu au putut evita impactul, care a fost filmat de alți marinari. Ambele vapoare au acum avarii serioase. Atentul! Ia, ia, îl ia! Gata, uite! Mamă! Mamă, Doamne, uite! Auzi ce e acolo, fraților! Martorii au privit speriați și neputincioși ciocnirea dintre cele două nave enorme pe care lucrau 35 de marinari. Auzi ce le-a luat lăsa balustrada, marginea toată. Și fii atent! Fii atent că acum îl duce în mal! Impactul a avut loc după ce un cargou sub pavilion panamez a rămas fără motor și a început să plutească în derivă. N-a putut frâna, a vrut să treacă pe lângă și uitați ce catastrofă! Echipajul a aruncat ancora pentru a opri vaporul, dar curenții Dunării l-au întors de-a curmezișul canalului, în calea vasului cisternă. Pilotul a oprit motoarele, dar colosul lung cât un teren de fotbal a continuat să înainteze din inerție. Echipajele celor două nave au scăpat ca prin urechile acului. La bordul embarcațiunii aflate sub pavilion liberian se aflau peste 6.000 de tone de combustibil, iar în cazul unui impact major s-ar fi putut produce o explozie catastrofală. Nava care mergea la munte era o navă tanchimică, un risc foarte mare. Până la urmă, dacă colizionau, lua foc, vă dați seama ce se întâmplă acolo. Sunt numai faguri de materiale. Fără victime, fără poluare, iar canalul este liber, canalul navigabil nu este blocat, deci se circulă normal pe acolo. După ce a fost lovită, nava panameză care transporta cereale a fost remorcată la Sulina. Căpitania portului investighează accidentul.